Cine? Ia cu fata, ele două, dacă ce mai frumos. Ia, doamna, dansează cu el. N-are partener, ia să vezi pe doamna ce ce frumos cu picioarele. Are partener. Bă, văd rușine, cine? Alu, nu mai la 300 de... S-a terminat, Nu s-a terminat. Aha. Uitați-i cu Luțu, cred că n-a crede de Uite cum e el, ce frumos. De ce e aia ultimii? Și ăla ce cred? Copilele alea două, dar să-mi sună frumos. Uite, mai și vorbește. Da. Alea două. Da, asta ca să zice. Cine? Asta copilare. Ce frumos! Ele două. Fata lui doamna de servicii. Și fetele alea două se potrivește. Uite-le pe alea femeile alea din Spania. Din Spania? Nu pe alea din Spania? Spania, mile, treabă. Nu pe... Spania, Spania! Spania! Cine-i pe Spania? Femeile alea două care... Da, sunt mai mult joc. Sunt tipă pe bancă. Hai să nu mai termină ăștia. Femeia asta ne dă pe Facebook, a zis. Știu eu. Și-o caut pe Facebook. Ei, și eu bag. Dar nu le-ai văzut pe realitate, ce mai trec pe Facebook? Cred că am uitat cum o cheamă. Academia.